Vă salut pe toți, numele meu este Bogdi, iar în clipul de astăzi o să discutăm puțin despre situația monedei P-Network, care din păcate nu este una deloc favorabilă, întrucât în ultima perioadă moneda P-Network a urmat un trend descendent continuu, fără pauze și acest fapt a dus la un selling pressure foarte, foarte crescut, despre care o să discutăm pe acest episod. O să discutăm despre aspectele care duc această monedă la o scădere continuă, dar și despre momentul în care cred eu că s-ar putea să ne revenim și să ne întoarcem la prețuri cât de cât bune, cel puțin peste $1, pentru că în momentul de față, după cum puteți observa și voi, în partea de sus, suntem mult sub $1 și nici nu pare să ne întoarcem foarte repede înapoi, însă vom discuta toate aceste aspecte pe parcursul acestui clip. Eu vă rog să apăsați pe butonul de like dacă vă place conținutul pe care îl fac, să-mi lăsați în comentarii orice tip de întrebări și de curiozități aveți cu privire la moneda Pi și eu o să vă răspund ori prin episoade, ori direct prin răspunsuri scrise și un subscribe mă ajută tare, tare mult în cazul în care sunt nou pe ecranele voastre. De asemenea, nu uitați să apăsați pe butonul de clopoțel ca să fiți notificați încă din primele secunde în care eu postez. Vă doresc o vizionare plăcută și sper că acest clip să vă ajute cât de mult se poate. Ei bine, încă de la începutul acestui clip eu vreau să spun că nu voi face afirmații concrete cu privire la prețul acestei monede, astfel eu nu vă voi afirma că P-Network va merge direct la $0 sau va zbura peste noapte la $100. Am vrut doar ca acest aspect să fie clar, întrucât eu nu am capacitatea necesară încât să-mi dau cu părerea legat de prețul efectiv al acestei monede, la fel cum 99% din spațiul cripto nu își poate da cu părerea despre monede. Ceea ce vedeți voi pe Twitter sunt doar predicții făcute de anumite persoane care poate sunt mai în măsură sau poate sunt efectiv scameri care încearcă să manipuleze prețul în favoarea lor, însă aceste lucruri nu țin de noi și noi aici ne ocupăm strict cu analiza și expunerea punctelor contra și punctelor pro spre mișcarea prețului pe network, care, după cum vă spuneam în începutul acestui clip, nu este unul chiar favorabil. Și o să încep aici cu primul argument pentru care P-Network se află într-o zonă destul de bearish și într-o situație nu chiar foarte plăcută. E bine, acum aproximativ o lună, după cum poate unii dintre voi știți deja, s-au început demersurile spre listarea monedei P-Network pe Binance, care a fost un eșec. P-Network nu a reușit să fie listată pe Binance. Binance reprezintă un exchange mare care oferă o grămadă de credibilitate tuturor utilizatorilor și nu doar utilizatorilor cripto în general, pentru că este o oarecare regulă nescrisă cum că dacă o monedă este listată pe Binance, acea monedă este relativ sigură, nu neapărat din punct de vedere al prețului, ci din punct de vedere al echipei din spate, al fondatorilor și așa mai departe. Eu nu vă spun că P-Network nu este o monedă sigură, eu doar vă spun că Binance nu a dorit să listeze această monedă din diferite motive care nu au fost făcute publice, după cum probabil au fost diferite solicitări în contractele lor, dar știm că astăzi P-Network nu se află listată pe Binance. P-Network se află listată pe CoinMarketCap, după cum puteți observa și voi, este pe locul 26 în trend, ceea ce este destul de bine și reprezintă un aspect relativ bullish, după cum reprezintă și partea din dreapta sus a ecranului, unde se vede că 88% din comunitate susține că P-Network ar putea urma un trend ascendent, fiind bullish pe aceasta, și doar 12% din comunitate este bearish pe această monedă. Aici sunt exprimate părerile comunității cu privire la diferite monede. Puteți găsi această statistică la fiecare monedă. Aici avem 3,8 milioane de voturi, ceea ce este un număr destul de mare și faptul că practic peste 3 milioane de oameni sunt bullish pe această monedă doar pe CoinMarketCap este un aspect bullish. Deci până în momentul de față avem un aspect bearish, faptul că nu am fost listați pe Binance, și un aspect bullish, faptul că peste 3 milioane de oameni și-au exprimat părerea doar pe CoinMarketCap cum că această monedă ar fi bullish și ar putea urma o creștere. Însă, acum hai să trecem puțin la market cap-ul acestei monede, care reprezintă un aspect crucial în dezvoltarea acesteia. După cum puteți observa, astăzi când filmez acest clip este 3 aprilie și ne aflăm la un market cap, adică o capitalizare de 4,26 miliarde de dolari, care a scăzut cu undeva la 7,28% comparativ cu ziua anterioară, adică în ultimele 24 de ore. Acest market cap în scădere ne reprezintă un aspect destul de bearish, întrucât când am filmat acel clip cu adevărul despre P-Network, acum aproximativ 2 săptămâni, îl puteți observa chiar acum în colțul din dreapta sus al ecranului, market cap-ul se afla undeva la peste 6 miliarde, nu știu să vă spun exact la cât se afla pentru că nu am revenit pe acel clip special și nu am găsit neapărat market cap-ul din acea zi, dar vă garantez că era undeva la peste 6 miliarde, deci practic o scădere de peste 1,5 miliarde de dolari în mai puțin de 2 săptămâni, reprezintă un aspect destul de bearish, însă este oarecum
De înțeles, întrucât volumul tranzacțiilor în ultimele 24 de ore este undeva la 299 de milioane, practic aproape 300 de milioane de monede, Pi și de valoarea monedei Pi a fost tranzacționată în ultimele 24 de ore. Volumul este constatat atât din vânzări cât și din cumpărările acestei monede. Probabil, după cum se poate observa pe chart, majoritatea dintre aceste tranzacții au fost vânzări, însă aceste vânzări nu sunt foarte surprinzătoare și foarte greu de înțeles, întrucât dacă ne gândim în adâncime, Pi Network reprezintă o monedă care a fost și este minată de pe propriul telefon, fără prea multe solicitări, fără prea multe consumuri. Deci, practic, oamenii obținând această monedă doar prin apăsarea unui buton, după cum știți și voi, butonul Mine, vă oferă capacitatea de a mina monede Pi, chiar dacă în momentul de față o cantitate mult mai mică decât înainte, dar totuși vă oferă o cantitate de monedă Pi care a căpătat o valoare. Datorită acestui fapt, bineînțeles că pe tot parcursul acestui proiect va exista un selling pressure foarte mare, întrucât oamenii nu vor vedea neapărat posibilitatea ca această monedă să depășească sume cum ar fi $10, $50 și așa mai departe, fiind o monedă care nu a avut nevoie de costuri pentru a fi minată, deci majoritatea se vor bucura de câțiva bani gratis obținuți, vor vinde imediat și nu vor putea observa viziunea din spate a acestei monede și a acestui proiect, care poate, nu neapărat săptămâna viitoare, dar în câteva luni sau poate chiar câțiva ani, ar putea depăși zona de 10 sau chiar $20. Eu, overall, sunt oarecum bearish pe această monedă, dar pe termen lung sunt bullish, întrucât echipa din spate pare să susțină un proiect sigur și un proiect destul de gândit, chiar dacă nu ies în fața noastră cu o grămadă de informații. După cum v-am spus, un aspect bearish este că echipa din spatele monedei Pi Network nu se exprimă foarte mult pe rețelele de socializare și nu prea respectă ceea ce promit. O să intrăm și puțin mai târziu în aplicație să vă spun exact la ceea ce mă refer. Acum, trecând peste market cap și volum, după cum v-am spus, volumul este în creștere deoarece selling pressure-ul este unul mare, însă market cap-ul este în scădere, ceea ce automat scade prețul. Practic, ca o explicație simplă, dacă market cap-ul scade, prețul efectiv al monedei, care este aici în dreapta, nu are cum să crească, deoarece market cap-ul este direct proporțional în majoritatea situațiilor cu uh, prețul. Poate nu este neapărat corect spus direct proporțional, ci simplu de înțeles, dacă market cap-ul scade, prețul din chart nu are cum să crească, asta fiind o regulă generală. Ei bine, după cum puteți observa și voi pe chart, din zona în care am avut all-time high-ul pe 26 februarie 2025, undeva în ora 18, ne aflam la $3. Eu mi-amintesc că Pi-ul nu a trecut de zona de 3, mi-amintesc că ne-am dus undeva până în zona de 2.7, dar pe CoinMarketCap aparent a înregistrat zona de 3, acum pot exista mici diferențe între exchange-uri. Eu clipul anterior l-am făcut pe BitGet unde nu depășise suma de $2.7, însă să zicem că all-time high-ul a fost undeva între 2.7 și $3, pentru că după părerea mea dacă ar fi atins $3 ne-am fi dus mai sus, dar după cum se spune pe market cap sunt în trading view și am atins $3, ceea ce în principiu este adevărat. Deci de aici, din zona de $3, nu am reușit să ne ținem nivelul de suport foarte bine, întrucât următoarele zile, după cum putem observa, a urmat o scădere, o zonă de menținere, care, bineînțeles, a fost urmată de un trend descendent continuu, după cum puteți observa și voi, o mică urcare aici în data de 12 martie, probabil un anunț din partea echipei Pi Network care a fost puțin mai bullish și o mică urcare din nou pe parcursul zilei de 12-13 martie, însă din data de 13 și 14 martie putem observa că în aproape nicio zi nu am avut urcare, ci doar scădere continuă, după cum puteți observa și voi. Chartul s-a dus din ce în ce mai jos, însă, după părerea mea, faptul că ne menținem undeva la 0.62 poate reprezenta un aspect neutru în prețul monedei și în acțiunea prețului pe viitor. Problema este că dacă scădem sub $0.6, practic nu avem un button fixat, nu avem o zonă de minim, iar acest aspect va duce la o incertitudine în ceea ce privește capacitatea acestei monede de a scădea. Practic, investitorii și analiștii nu vor ști până unde se poate duce această scădere a monedei. Ne-am dus undeva din zona de 0.8, unde sincer speram să nu mergem mai jos, eram undeva în zona de 0.8 în data de 29-30 martie, unde puteți observa o oarecare menținere cu totuși un trend descendent, însă din acest stadiu ne puteam îndrepta ori spre 0.6, ori ne puteam întoarce spre 1, unde ar fi avut loc un bounce, probabil spre 1-2 dolari, întrucât corecția ar fi avut loc și
Nu am mai fi avut ce să căutăm în zona de 0,6 și mai jos, însă acest lucru nu s-a întâmplat, aparent corecția continuă. Corecția are loc după această urcare foarte agresivă de la lansarea monedei pe care o putem observa aici. Bineînțeles, după cum poate unii dintre voi știți deja, dar o să discutăm aceste aspecte pe parcursul acestui canal și în diferite episoade. După orice urcare, în 90% din cazuri vor urma corecții, mai agresive sau nu, însă pe network putem observa că a avut o corecție destul de agresivă, chiar dacă a fost extinsă pe parcursul mai multor zile, nu a avut loc peste noapte, ci, am spus, undeva din data de 5, apoi ne-am dus până în 13 cu un trend descendent, am urcat puțin și v-am spus, din data de 13 martie suntem într-un trend descendent continuu care nu pare să se oprească și nici nu pare să ne lase să suflăm prea mult, întrucât în fiecare zi ne trezim puțin mai jos, dar acest lucru probabil va continua până undeva în zona de 0.4, aici unde vă arăt eu cu mouse-ul chiar acum. Dacă ne-am oprit undeva prin zona de 0.4, ar putea avea loc un bounce spre $1 și ne-am putea duce destul de bine. Deci, după părerea mea obiectivă, strict în momentul de față, ne aflăm într-o zonă în care dacă suntem încrezători în acest proiect, am găsit un preț foarte, foarte bun de cumpărare, însă ne putem aștepta și la scăderi mai drastice sub 0.6 și după cum vă spuneam, poate chiar și sub 0.4, asta în situația în care echipa P-Network nu va da drumul migrărilor. Mai trebuie să luăm în considerare și faptul că deocamdată pe piață se află doar 6.94% din monedele totale aflate în circulație. Practic, noi în circulație avem aproape 7% din monedele care vor fi lăsate în circulație, deci mai avem de primit încă 93%, întrucât procesele de migrare nu au fost finalizate. O să intrăm în câteva secunde în aplicație pentru a vă arăta acest fapt, căci mulți dintre voi mi-ați scris, am făcut kick-ul, am terminat toate procesele de verificare, însă monedele nu mi-au fost migrate. Vreau să vă spun că același lucru mi s-a întâmplat și mie și o să intrăm chiar acum în aplicație să vedem puțin care este ideea cu toată treaba asta și de ce s-a întâmplat acest lucru, așa că hai să trecem în aplicație. Acum că ne aflăm în aplicația P-Network, hai să vedem puțin care este treaba cu failurile pe migrare care au loc aproape în fiecare zi. Primesc de la voi întrebări cum că de ce am completat procesele de verificare, dar monedele nu mi-au fost migrate chiar dacă am depășit termenul limită. Ei bine, la această întrebare răspunsul nu este unul concret, întrucât și eu mă aflu în aceeași situație ca și voi. După cum puteți observa, am în momentul de față 1176 de monede, dintre care 668 neverificate și aici este, la rândul meu, întrebarea care vine din partea mea: de ce aceste 668 de monede nu mi-au fost încă transferate în balanța transferabilă, întrucât ni se spunea că dacă persoanele din cercul nostru de referal, după cum puteți observa și voi de aici, din View Team, eu am 20 de persoane, iar nouă ni se spunea că dacă aceste persoane își vor completa parcursul de verificare, noi vom primi acele monede pe care ei le-au migrat pentru noi. Practic, după cum puteți observa la mine, 668,18 pi ar trebui să intre în contul meu transferabil, de unde, după o perioadă de așteptare, ar trebui să intre în migrated, adică să le găsesc în wallet-ul meu pe care o să intru chiar acum, dar o să puteți observa și voi că am doar 505, după cum se poate observa oricum deja. Deci, practic, ei au promis că acest transfer va avea loc din balanța neverificată în balanța transferabilă, însă nu a avut loc până în ziua de astăzi și mulți dintre voi vă confruntați cu problema că ajungeți aici în stadiul de migrated, practic pe checklist sunteți la pasul 9, după cum majoritatea dintre voi mi-ați spus că vă aflați la pasul 9 și la status, după cum puteți observa, mie mi-apare complet, însă vouă vă apare cu galben și monedele v-au fost returnate. Vreau să vă spun ca un răspuns general pentru toți cei care mă întrebați, că nu doar eu, ci nimeni nu are nicio idee concretă cu privire la această eroare. Eu o consider deocamdată strict o eroare a celor de la aplicația Pi, strict datorită faptului că numărul de cereri este unul imens, au un număr de solicitări foarte mare și bănuiesc că nu fac față, sistemele lor nu au fost dezvoltate astfel încât să aibă capacitatea de a îndeplini atâtea solicitări într-un timp foarte scurt și probabil de asta se întârzie. Dacă vă amintiți, aici când apăsam pe echipă, majoritatea dintre noi aveam un timer care ne spunea că în, să spunem, o săptămână vei pierde numărul de monede aferente persoanelor care au minat pentru tine și acest lucru de asemenea nu s-a întâmplat. Practic, toate monedele mi-au rămas așa cum erau,
însă deși persoanele pe care eu le-am invitat, vă repet, și-au făcut procesele de verificare, poate nu chiar 20, ci să spunem jumătate dintre ele și-au completat procesele de verificare pentru a putea la rândul lor să își scoată monedele Pi cu ajutorul meu, totuși cantitatea de monede minate de ei nu mi-a fost returnată mie în balanța transferabilă, ca mai apoi să fie transferată în balanța migrată. Deci, practic, la această întrebare nici eu nu am un răspuns și nici pe internet nu veți găsi până în momentul în care echipa Pi va face niște afirmații și niște declarații publice pe contul lor de Twitter, pe care, după cum puteți observa, îl avem chiar aici și vă îndrum să mergeți să le dați un follow și să urmăriți ce se întâmplă. Eu nu am ce să vă arăt mai mult deoarece, v-am spus, este o eroare pe care nu o cunosc, așteptăm update-uri de la ei pe platforma lor de socializare principală, Twitter, unde se comunică în general tot despre zona investițională cripto. Aici ultimele lor anunțuri au fost cu privire la câți selleri și câți selleri înregistrați există, practic peste 58.000 selleri activi care au utilizat mapa Pi-ului, dar eu vă spun că sunt mult, mult mai mulți selleri. Am spus, este un selling pressure imens datorită faptului că Pi a fost minată foarte ușor, doar printr-o apăsare de ecran. Reclamele au fost introduse acum aproximativ un an sau doi, deci practic a fost cât se poate de ușor ca noi să obținem aceste monede Pi care au căpătat o valoare și majoritatea oamenilor doresc să-și scoată acei bani, deoarece sunt niște bani obținuți ușor, care le folosesc la diferite activități din viața cu zi și nu putem observa alte update-uri din partea echipei Pi Network cu privire la situațiile apărute și situațiile cu care bănuiesc că se confruntă zilnic, deoarece lumea merge la ei cu întrebări și eu sfătuiesc oamenii la rândul meu să își folosească dreptul de a contacta echipa Pi Network și de a merge cu întrebări cu privire la migrări, dar din păcate nu văd răspunsuri concrete pe toată pagina lor. Puteți intra și voi, o să vă las primul link în descriere, Twitter-ul acestei echipe. Ca și o concluzie cu privire la proiectul Pi Network și la situația actuală, bineînțeles, situația actuală, după cum v-am spus încă de la început, este una bearish, deoarece, revenind pe graficul din TradingView, puteți observa că ne aflăm într-un trend descendent destul de agresiv, care ne-a dus în zona de 6.1. După cum ați observat când am început acest clip, ne aflam undeva, nici nu știu, stați să trecem pe un minut, pentru că eram pe hourly, eram pe chart de oră, dar după cum puteți observa, inclusiv cât am vorbit noi 10 minute în acest clip, când ne aflam aici pe chart, eram undeva în zona de 6.2, 6.27, iar acum suntem în zona de 6.17, după cum puteți observa. Doar pe chartul de 1 minut ne aflăm într-o scădere foarte, foarte agresivă. Sunt niște candele destul de urâte din punct de vedere al sentimentului pieței, dar v-am spus, ne putem aștepta ca în orice moment să găsim un bounce. Prețul testează în continuare zone din ce în ce mai joase. Ne-am fi bucurat să testăm undeva pe la 0.8 și de acolo să ne luăm reversal spre 1+, dar acest lucru nu s-a întâmplat. Ne-am dus la 6.1 și nu avem nimic de făcut decât, dacă credem în acest proiect, să continuăm să cumpărăm monede și dacă nu, să așteptăm să ni se deblocheze, să le vindem. Eu v-am spus, nu vă ofer sfaturi financiare concrete, ci doar vă expun situația din piață în momentele în care filmez. O să revin cu update-uri la acest clip pentru că este un subiect de mare interes pentru voi, dar și pentru mine, pentru că ați văzut și voi că dețin peste 1000 de monede Pi și bineînțeles că mă interesează care este viitorul acestei monede și ce se va întâmpla în continuare, întrucât un preț de 2, 3 sau poate chiar peste ne-ar putea aduce câțiva bani frumoși marii majorități dintre noi, pentru că de ce nu, după cum v-am spus, selling pressure-ul datorat de faptul că moneda aceasta a fost și este în continuare minată într-un mod foarte ușor, care poate reprezenta atât un aspect bullish cât și un aspect bearish, dar aici vă las pe voi să decideți și să-mi lăsați părerea voastră în comentarii. Întrebarea pe acest clip este dacă considerați că Pi Network are șanse să se întoarcă peste $1 sau Pi Network se îndreaptă încet, dar sigur peste uh, zona de suport pe care o avem acum și va merge încet, încet spre 0. Răspundeți-mi la această întrebare în comentarii și până data viitoare, numele meu a fost Bogdi. Sper că acest episod a fost concludent pentru voi și ați înțeles de ce Pi Network se află într-o situație nu foarte plăcută în acest moment și de ce chartul arată cum arată, de ce ne îndreptăm
din ce în ce mai jos și v-am spus, sperăm ca în zona de 0.4 să ne găsim un bottom stabil din care să ne întoarcem peste 1 și din ce în ce mai sus. Concluzie generală, bearish pe P-Network short term și bullish pe P-Network long term. Pare un proiect serios și dacă era să fie un scam, s-ar fi dovedit de asta de mult, nu ar mai fi existat de mult și ar fi fost la zero de mult. Deci, practic, ne menținem motivația și energia cu privire la această monedă, continuăm să cumpărăm în cazul în care suntem interesați, continuăm să ținem monedele pe care ne permitem să le ținem și dacă ne permitem, vă sfătuiesc să lăsați o cantitate de monede în wallet-urile voastre pentru că nu știm când ne putem trezi cu o întoarcere imensă, deoarece, după cum v-am spus, pot exista corecții agresive în zone descendente, dar pot exista și creșteri agresive, poate chiar mai agresive decât corecțiile, așa că rămânem atenți pe platformele lor de socializare, rămânem atenți pe charturi, revenim cu episoade și vedem exact încotro va lua moneda pe network. Eu vă mulțumesc pentru că v-ați uitat la acest clip, vă mulțumesc că sunteți aici alături de mine și mă susțineți, nu uitați să apăsați pe butonul de like dacă v-a plăcut acest clip, să-mi lăsați în comentarii părerea voastră despre situația actuală a monedei pe network, cât și despre situația viitoare care credeți că se va întâmpla. Dacă sunteți printre voi oameni extrem de bullish, nu ezitați să-mi lăsați în comentarii de ce credeți că moneda o va lua în sus și de ce credeți că moneda o va lua în jos în cazul în care sunteți urși, sunteți bears. Și cam atât am avut eu să vă spun pentru astăzi. Lăsați un subscribe dacă sunt nou pe ecranele voastre și vă place conținutul pe care le expun în fața voastră. Nu luați nimic ca un sfat financiar concret, doar vă expun situația din piață, după cum v-am mai spus pe parcursul acestui clip. Apăsați pe clopoțel în cazul în care sunt nou pe ecranele voastre și până data viitoare eu vă doresc o zi și o săptămână cât mai productivă cu putință. Vă mulțumesc că v-ați uitat și până data viitoare v-am salutat. Ciao!